Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod mă voi juca cu prietenul meu, Dan Legendary Y. Pe YouTube îl cheamă Dan Legendary Y. Dați un subscribe și la el și la mine. Și nu uitați de like și să activați clopoțelul să primiți toate notificările când postez. Și să-mi dați un follow pe Instagram la raul4.400, că mi-am pus o poză de profil și încep să postez. Și dați un like la subscribe la canalul lui, pentru că, uitați, vă arată și legendarele lui. Vedeți? Și totuși, dacă mergeți la el pe canal, puteți să-l urmăriți, să-i dați și like. M-am mai jucat eu și am făcut niște taiere. L-am luat pe Dynamite, între ghilimele, pentru că nu l-am colectat. I-am luat Leon. Și un crău. Legendare numai, bă. Bă, dar nu am legendară. Dam pe Max. Dar Max e din nimic pe lângă legendarele astea. Ioi. E la limită să-l bată. Roboțel. Roboțel, stai departe. Un power-up. M-aș băga, dar mi-e frică. Leon. Mâncat iar. Creu. Mâncat iar. Are și star power nebună, bă. Ho, că deja ai pre. Dar parcă era... Bă. Fugi. Fugi. Bun, hai să mă duc după my friends. Hai mă să fugim. L-am prins pe Leon. Sau el pe mine. Nu, stai acolo, mâncat iar. Hai să batem pe Shelly. Bă, ce scârbă mi. Deci nu, serios acum. Bine, hai. Sigurat îl prinde cu ultima ta. Sau îl omoară el. Bine. Well played. Eu și engleza mea de altă. Obișnuiți-vă să scrie New Brawler Unlock. Ok, atunci, hai că eu pe... Cine să iau oare? Hai că eu atunci pe... Jessie. Ia, cum scrie el, hip și chestii din astea. E român, nu e străin. Pentru că se întâmplă ca să fie oameni care îi cheamă Dan, Maria și alte chestii din astea așa cu nume de român, dar e de fapt să fie din Polonia, din America, din Rusia. Hai să omorâm răbățelul, chiar dacă nu-mi place. Chiar dacă nu-mi place să mă bag cu răbățelul, n-am de ales, am nevoie de power-up-uri.
Dar asta cât damage dă el? Cred că dă ceva damage, vreo 2000. Cam așa cred că îi dă. Ioi, hai să fugim, că e ăsta. Cu alcoolul. E ăla care vrea să ne vindă niște țuică ceva acolo. Niște vin roșu. Niște ce oare? Aoleu. Bă, dar dacă nu mă băgam eu... Stai să-i scriu scuze. El a venit cu ideea ca să filmăm împreună. El acum nu filmează. Are 10 abonați. Doar dacă vă abonați și voi la mine, poate îl întreg. Hai să batem roboțelul. Și cu ocazia asta poate îl batem pe Frank. Că glanțele mele se reflectă. Și numai bine să duc în Frank. Ioi. Nezo că pierdem, gata. Hai, lasă-mă, că am pierdut și 2 trofee, nu contează, hai. Să-i spun să pună un eveniment la care eu am misiune în afară de duo. Hai să fie gem grab. Nu vrea. I-am spus eu că filmez. Vă salută! Am crezut că știe că filmez, nu contează, lasă. Probabil că n-a verificat mai sus mesajele. Nu contează. Se aude ușa, e perfect normal. E perfect normal să se audă ușa. Cum se plimbă Mădălin, fratele meu. Să spart mingea. No, gata, tot YouTube-ul. În ghilimele. Tot YouTube-ul știe că să spart mingea. Ăia care mă urmăresc pe YouTube știu, mă dă, că ai spart mingea. Frumos. No, bine, n-ai ce să faci, numai să o spargi. Dar cum ai spart-o? Am dat în trandafir. Ai dat în trandafir. Bine că eu n-am spart-o, că am dat în fire. Și dacă o lipi cu bandă izolatoare, sigurat nu mai curge aerul din ea. Sigur. Asta la asta. Da. Vrei să filmăm și noi altă dată un videoclip? Noi? Da, noi doi. Cum? Cu Brawl Stars. Sau Roblox, dacă ai pe tele. Nu cred că ai, dar las că filmăm Brawl Stars, da. Sau Minecraft. Nu Minecraft, mie nu-mi place Minecraft. Nu înțelegi? De ce crezi că nu mă apuc de vreo serie cu Minecraft? Ok.
Jucăm Brawl Stars sau Roblox. Bă, fac. Nu-l descarc. Hai. Bagă-te, frate. Că eu nu mă risc. Am 13 power-up-uri. Nu, hai să vă văd. Nu, hai mă să vă văd, mă. Bă, vă bat, bă, vă sparg. În două. Hai. Hai. Bine, aici am crezut că-i bate, de-aia a stat afeca. Cred că ați văzut. Nu mai lipi cu bandă izolatoare că nu funcționează. Scrieți voi în comentarii dacă funcționează. Na, să vedem. Scrieți voi în comentarii acolo. Și dacă scrieți că funcționează... Nu știu. Dați un like. Nu, mă, nu asta. Le-am spus eu să dai like, doar ori dai, dacă o chef. Ia, du-te acolo, în pe hol. Știu Du-te afară. pe hol și ți-o dau eu. Da, Ia, care pe Gale. da. Nați. Aoleu, nu te... Direct în plasmă odată. Direct în plasmă. Fugi de aici, e bine că n-ai spart-o. Era să spargă plasma, noroc că-i minge ca și balonul. Că dispărge plasma, aoleu. La ce mă mai uitam eu la televizor? Na, bun. Asta e tare. O sparg mingea, era să spargă plasma. Fai, ce bătaie, că bătaie. Prima dată de la mine, apoi de la mama. Și apoi căpătam și o bătaie de ce l-am bătut. Cam așa funcționează, nu știți voi, așa e moda. Nu! Ne-au prins! Ne caftesc ăștia. Hai. Să văd. Bun. Bine. Hai, spawnează deodată. 3, 2, 1 și... Am născut un copilaș. Vai, Doamne, ce frumoasă e fetița mea. E așa de frumoasă că îmi vine să o arunc. Pe stradă ca un cățel. Hai. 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 Ioi. Nu lăsa pe Frank să se apropie. Cu ultimata. Am crezut că mă prinde și pe mine. De eu mă mișcam. Hai, fetița mea. Ioi. Tara. Unul dintre brawlerii mei preferați. Sau una. No, gata, nu mai are pe unde să meargă. Suntem copii din aia toxici. Care nu dă drumul la nimeni. Fără milă. Când vedem pe cineva, îi batem și scuipem. Scuipem. Îi batem și le dăm una cu hârcă. Bă, murirea în iad. Hai să vedem. Îi dau un hit. 1, 2, 3, 4 hituri. 4 hituri. Numai eu l-am nimerit. El l-a nimerit numai cu ultima dată. Nu mai plimba pe ușă. Că se aude nașpa pe filmare. Ioi, ce greu respiri. Mi să sparg cu tatu. Gata-i. Da. Cam atât și cu acest episod în care Mădălina a spart mingea. Nu uitați să dați un like, un subscribe, să activați clopoțelul și să dați un follow pe Instagram la Raul 4.400 și să dați un subscribe la Dan Legendary Y, care pe YouTube este Dan Legendary I. I. Mic, nu mare. Să văd că vrea să scrie ceva vara și vă apoi închei episodul. Știi ceva? Nu vă mai arăt, lasă. Lasă, nu vă mai arăt. Deci, cam atât și cu acest episod. Pa! Pa!